Ce avem noi aici? Eu cred că tu vrei să ne mituiești. E adevărat. Să începem cu începutul. Mă numesc Cibotareu Petrică. Mi se spune Patrick de toți prieteni. Da. L-am pus cu fundul în tort. Așa, da. Patrick, nu-l cunoaștem pe Patrick. Îmi cer scuze, de ce v-am spus, au trecut niște ani. Sunt un om în vârstă, memoria îmi joacă feste. Alzheimer bate la ușă în fiecare seară, eu nu deschid. Adică terminați cu tâmpenile, cum ar fi să-mi arc creierul? Am venit foarte hotărât să câștig. Cu siguranță ne vom vedea și mai departe. Doar am factor X, nu-i așa? Stai așa, ce-i cu tortul? Ce-i cu tortul? Ce? E ziua lui? Petrică cu tortul. De ce a venit Petrică cu tortul? Era ziua mea? Petrică, la mulți ani trăiască, la mulți ani trăiască, la mulți ani... Felicitări! Cosmine Pupu. Am înțeles. E ziua ta. Felicitări. Câți ani împlinești? E ziua ta? Sau, e ziua ta? E ziua ta? Nu, nu, dar ce e cu tortul? E faptul că am X-ul. În tort. Și în tort. Da, scoateți X-ul din tort. Pe el am pus să se bage în tort? Da, pe lângă E-uri, torturile au și X-uri, iată. Nu-mi place. Dă la juriu. Ustiură? Da? Cum te întorci? Păi nu te duci așa? A, la mulți ani trăiască, la mulți ani trăiască, la mulți ani... 3, 2, 1 și start! Bună seara! Eu cred că tu vrei să ne mituiești. Nu-i adevărat? Sunt cometar și am promis că vă fac o mică surpriză. Vrei să ne arăți cum îl mănânci cu ochii închiși? Nu. Vreau să vi fac cadou. E plin de sfere. Hai să-l vedem. Pune-l aici în față. Așa. Vai, dar e cu X. Uite cât de drăguț. A tatuat tortul. Cofetar. Cofetar. În locul în care n-ai curaj, n-ai cum să vrei. E posibil să o dai, dar e probabil să o iei. Că atâta șmecherie în Las Vegas mai vei și cum... La cofetărie, când tot timpul, când non-stop, când într-una. Ok, trecem mai departe la etapa următoare cu Feșturica. Mulți poate crede că sunt ciudat, cânt în tot timpul ăsta. Dar m-a ajutat foarte mult muzica. Mai ales când fac feșturelele. Cânt, dansez, mă rotesc, îmi face să jonglez cu frișcă, cu ciocolată, cu căpciun, cu de toate. Rămâi mereu foarte concentrat, mie bine dispus și totul este minunat. Trăiești ca într-o poveste. Asta e pe bune făcut de tine? Da, da. Într-adevăr, 100%. Foarte bun, foarte bun. Are ingrediente speciale X-Factor. Așa am făcut tortul și ce să-i fac acum? Dacă vorbește și așa pe tic, ce să... Mi-a adus un tort cu bile de aluminiu. Vopsit și plin de sânge. Da, e o întreagă treabă. Da, este un secret magnific. Alo, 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 alo. Auzi, dar eu credeam că se plătește emisiunea asta. Toată lumea mănâncă, perfect. Vreau să vedeți... Încercați și din partea ce asta. Probleme avem totuși aici la emisiunea X Factor. Incredibil. Dani, vrei? Nu. Nu să ne împărtășești secretul... Dani, no. Ia! No. Ia! No. Ce piesă ai adus? Lasă-mi pace. O piesă... Mai încet să nu-i deranjăm. Ok. Voi interpreta o piesă de la Sean Paul, So Fine. De la Sean Paul? Da, Sean Paul. Sean Paul, ok, Sean Paul să fie. Sean Paul, da. Adică, Sean Paul, da, Sean Paul. Just let it be there for you anytime. It's so fine for you. I got the longest line. It's so fine. My girl's a black and white. Watch my friend. No, no, nu cred că faci asta. Ba da, fac. Pe față eu pun. Ia-și pune-o pe față. Mă și gândeam, cum să-i pun eu ăsta pe față? În momentul ăsta, gata, a dezlănțuit
furia în noi. Uite. Ei, deci am niște picioare foarte frumoase, nu pot să nu observ. Ceva de excepție, uite ce, ce gazelă. Hai, fă-i ceva. Deci m-am dus și am mâncat din tort, n-am rezistat. A, și dau și lui. I-am dat să mă... Mulțumesc. Tu se distrau băieții în spate? Da, toți ne distram. Cum să nu te distrezi cu băiatul ăsta? Hopa, hopa, hopa. Da, de ce? Că-mi plăcea. I'm you sunshine. Ce-mi mulțumesc pol. Foarte mult. Ca să vadă lumea că nu ne e nici nouă ușor aici la X-Factor. Exact. Foarte bun tort. Pe cuvântul meu. Da. Sunt sigur că vorbim despre acest artist, nu? Ce-mi pol. Deci ai, ai două variante. Eu am câteva întrebări, lasă variantele. Te rog. Variantele lui sunt iată deja... Nu mă bag. În primul rând, a avut și text piesa? Da. Ba, am fost în stare să-i spun ceva acestui om. Erau chiar cuvintele da. Lui Sean Paul? Da. Înseamnă că nu ești departe de piesa originală și eu greșesc, pentru că nu înțeleg ce spune nici băiatul. Da, e foarte rapidă. Exact. Asta a fost. Exact. Fii atent cum facem. M-am gândit, când ai vorbit cu Chelu, m-am gândit. Eu îți dau un da dacă tu te așezi cu fundul în tortul ăla. Nu. Pe cuvântul meu? Nu e adevărat, nu e bine. Nu. Ba da. Nu, noi îți dăm... Te rog, și mie o plăcere în toată nebunia. Îți dăm doi de da. Cred că eu. Simt că eu am fost aici. Bitman, eu sunt cu minte la locul meu. Așa, hai. Bagă! Da, okay. Doi de da. Să nu facă... Pentru voi! Doi de da. Păcat de tort. Eu mă țin de cuvânt. Ai un da. Asta nu înseamnă poate că așa, dar un da are. Ai văzut? Deci eu am fost. Eu am fost capul răutaților. Mă țin eu de n-am cuvânt. Promis nimic. Aici era drăgușor, chiar. Eu n-am promis nimic. Apreciez faptul că ai distrus propria ta muncă. Te pot compara cu un sculptor care într-un moment de nebunie și-a spart lucrările. Bine, Chelu. Și vreau să spun că votul meu este nu, pentru că nimeni nu e corect și eu nu vreau să abolesc această regulă. Deci ai un da și un nu. Și pentru că știu că tu ești om de caracter și dacă tu ai spus ceva, rămâne da, ceva. Rămâne da atunci. Mulțumesc foarte mult! Cum ți se pare situația? Pentru mine, momentul ăsta e o situație favorabilă. Nu-ți pare rău că ai trecut în etapa următoare băgându-ți curul în tort? A fost la cererea publicului. Nu, a fost la cererea mea. Și a mea. Mulțumim pentru prezență și în etapa următoare. Concursul nostru este extraordinar. Ce a fost? Tu ai rămas fără tort. Da, și eu am rămas fără tort. O păcat că nu e lui în zonă. Îmi cer scuze, nu că mai fac dar asta. Sunt probleme. Dacă noi mâncăm mâncarea făcută de cofetari ăștia, tu îți dai seama ce e mintea lor? Ce fac ei acolo când aruncă... Îți dai seama că tu mai l-ai trecut? Eu îmi cer scuze. Bine, tu eu, l-ai trecut, nu eu împreună. Nu l-am trecut. Nu mă așteptam la una ca asta. Da? E minunat. Dacă toți au cerut, ar fi fost... Pur și simplu, din corect față de ei să nu fac lucrul ăsta. Mofetică, poate tu ai ajuns un mare cofetar, poate are un lanț de cofetării. Vreau să văd cine bun. Strânge chestia aia acolo. Lasă-l acolo, pentru că urmează și concurentul cu numărul cu 23. Și poate face același lucru. Vezi, diabolic? A fost
plăcerea ta, frumoasa ta, totul.